E o sfidare, astfel a catalogat ministrul apărării Anatolie Nosatăi repetițiile militare desfășurate recent la Tiraspol, sub pretextul reconstituirii unei bătălii istorice. Oficialul a criticat dur organizarea acestor exerciții în zona de securitate, fără coordonarea sau aprobarea oficială. În contextul crizei economice profunde din regiunea transnistreană, Nosatăi spune că resursele utilizate ar fi trebuit direcționate spre bunăstarea populației. Este o activitate ce sfidează mai multe lucruri. În primul rând, activitatea forțelor de menținere a păcii se desfășoară în zona de securitate, fără coordonare, fără aprobare. Este un exercițiu de demonstrare de forță bazat pe niște narațiuni istorice care de mult s-au pierdut valența și importanța. Reșind din starea economică care este dificilă în Transnistria, cred că acele resurse care se cheltuie neargumentat ar fi bine să le redirecționeze în alte direcții în interesul cetățenilor.